Adrian Enache. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Enache. Păi am venit. Poți să cântăm să îți ajungă. Cu noi e Paul, Paul Sângă. Da, da, nu sta departe. Uite ce mi-a trimis Cleante. Aie. Distracție dacă vrei. Sunt cu Diana Matei. Ai văzut? M-ai convins, gata, asta vrei. Am să scot de la tine. Ce natural, ai văzut? Mamă, Paule. Mâine începe școala, auzi, mâine. Da, așa e. Da, da, nu sta departe. Bine ai venit, Diana Matei, la Life-ul lui Enache. Enache, da, da, nu sta. Iubita mea colegă și de prezentare a Super Show-ului de duminica de la Național TV Star Show. Bine, te-am găsit. Mi-a plăcut asta, mi-a venit pe loc, îți jur că l-am pregătit-o. Da, da, nu sta departe. Uite ce mi-a trimis Cleante. Un cadou. Să știi. Un vezi cadou, ce da. Ce da, că, da, ce da, da, un cadou îl salutăm și pe Marian. Am venit în roz ca să da, te... corect, da, corect. Mai ales că e un cadou real, pentru că mâine începe școala și noi dăruim acest cadou tuturor elevilor care se uită la podcastul lui Enache și nu la live-ul lui Enache și nu sunt puțini. Pentru că intră lumea deja pe cineclic.ro. Da. Ai intrat și tu și îți mulțumesc. Cu drag, întotdeauna eu știi că te urmăresc și da, te iubesc pentru tot ce faci și te apreciez. Și mulțumesc și dacă ești alături de mine. Cu drag și dacă îmi dai voie o să-l dedic și fiului meu pentru că Ianis, mâine începe școala, începe, intră la grupa pregătitoare, deci este un eveniment foarte important pentru noi și așa că da, îi urez succes. Ianis, Ticanis, Policala, Ela, Ela, începe exact școala și Paul nu... Nu te gândi că mai mult, că nici tu nu mai prea mult și da, o să începi și tu școala cu la mic al tău. Păi da. Și mai începe ceva. Pe 19, adică duminica asta, urmează un nou sezon de Star de Show. Star Show, sezonul 3. 3, da. Cu Diana Matei. Da, și cu Adrian Enache. La Life-ul lui Enache. Cu multă Enache, sănătate, cu multă sănătate și cu Tarafu Cleante. Cleante, da. Mamă, așa, suntem un freestyler în seara. Suntem o echipă foarte frumoasă și mă bucur că am ajuns la sezonul 3. Deja ne-am sudat, dacă în primele da, două sezoane, poate mai tatonam un pic, deși noi am avut o chimie de la bun început. Așa și lucrul ăsta cred că s-a simțit, dar acum lucrurile merg așa. Mi-a mărturisit și Corina Chiria, pe care o salutăm. Și doamna Corina salut. Chiria, când a revenit în emisiunea pe care a păstorit-o 12 ani, a și spus, bă, eu când v-am văzut, am zis că sunteți de o viață împreună. Da. I-a plăcut și ei. E foarte important când foarte predai important ștafeta să fii în relații bune. E o responsabilitate cu... foarte mare, uriașă. Tu ești bărbat, dar imaginează-ți că pe umerii mei atârnă o responsabilitate și mai mare. Eu aveam o experiență dinainte cu doamna Corina Chiria exact, și am trecut la dar tu fiind Diana bărbat, nu era același aport. Da, eu mă mulez foarte bine. Tu știi că per mă când se înlocuiești o prezență feminină să înlocuiască cu altă prezență feminină, corect, nu este corect, ușor. Corect. Dar o fac cu multă plăcere și îți mărturisesc că îmi place foarte mult să fac o echipă cu tine. Și cine? Avem o echipă foarte frumoasă da, la Star Show, oameni super inimoși care corect, chiar se zbat să facă o chestie inedită și o zic că reușim. Pentru începând că... de la operatorii, de la platou, exact, de la Tony, la regizoarea de platou, la Raluca, la Raluca, Bita noastră, Raluca da, Mirela, da, baletul Mirela și să aduci oameni Andrei, care să cânte live, care să poată să susțină live. Este o emisiune de divertisment foarte frumoasă, eu mă foarte laud curată. Cu voi, să știi. Mă laud de când a început emisiunea, pentru că am niște momente exponențiale în super show-ul nostru. Nu mi-a venit să cred niciodată că Marian Cleante în câteva secunde poate să abordeze un heavy metal adevărat, gen AC/DC, un hard rock puternic, avându-l noi invitat pe Cristi Minculescu și Iris, am vrut să impresionăm. Da, și nu știu cum mi-a venit mie pe loc, așa cum e la live-ul lui Enache, totul spontan, Marinică, ce îi zicem ceva? Uite-l și pe Paulica al nostru, da. Și zic, cântăm și noi ceva? Și Marian mi-a spus clar, singura melodie pe care o putem cânta acum este Thunderstruck, pentru că are motive folclorice. Da. Când am intrat eu și cu da, tine. După ce s-a născut Ianis, da, am avut așa o chestie, mie îmi place foarte mult fuziunea și așa ne-am da, și da, lansat da, da, cumva cu această lansat fuziune și mi-a plăcut tare mult ideea să punem rock și elemente tradiționale da, într-un medley
zic eu, foarte reușit. Da, da, da. Și tu ești ca noi, ție îți place, păi, melanj, îți place să te joci, îți place să improvizezi. Mai făcut o piesă, să le spunem. Vă zice să fiu și eu, sunt tot la fel, că și eu am venit. Da, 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 suntem cu toții. Păi de-aia este aici, la Life Lui Enache. Într-adevăr, super profesionist, Paul Stângă. Iar stai să spun ceva, vă urmăresc și văd cât de bine vă completați și în discuții și în orice. El ne urmărește și uneori live, pentru că este invitat de multe ori la noi la Star Show. Trebuie să-l invităm și acum în sezonul 3. Da, vine în sezonul nou, nu uitați. Da, el te-a fost de vreo 2-3 ori în fiecare sezon, pentru că vine lume multă cu el, toți îl iubesc, este un instrumentist desăvârșit și doamna Maria Dragomirului a venit cu el și mai mult. Și îmi place să cânt cu păi voi, da, cu Paul. Dacă l-ai pe Paul Stângă, e ca și când ai avea o întreagă formă. Păi da, și mai vine și nebunul cu trompete, cu de-alea ce mai emite eu pe acolo și iese show-ul, dar nu te vezi. Îi place foarte mult. Ia uite ce drăguț, începe școala, de-aia m-a anunțat că începe școala, mi-a dat acum un bip, dar începe mâine, noi ne mai distrăm în seara asta. Vreau să vă spun că, așa cum v-am obișnuit în ultima perioadă, stai așa că vine băiatul, mă cheamă, da. Vine băiatul, imediat. Vine băiatul. Show-ul nostru este din 2 în 2 săptămâni, accesați pe Google cineclick.ro. Asta când vreți să vedeți emisiunile care se desfășoară în regim live. Apoi ele sunt urcate pe YouTube și vreau să mulțumesc celor care s-au abonat canalului meu de YouTube. Urmează să se aboneze și alții și vă rog să o faceți, pentru că o să vedeți foarte multe lucruri interesante pe canalul meu de YouTube și pe canalul Dianei Matei de YouTube, să da, vă abonați. Diana Matei Oficial. Și noi creștem acolo ușor, ușor. Asta, organic. Că e bine să creștem natural. Natural, fără să cumpărăm și să cumpărăm că niște sunt lucruri. Tot felul de tentații. Exact. Eu primesc pe mail tot timpul oferte să-mi cumpăr eu vizion. Da. Dar cum, dar de ce să fac treaba asta? Nu vreau să văd asta niciodată, da, și să fac asta. Da. Pentru că e ca și când nu aș ști niciodată care este adevăratul... Corect. Nu public. Target, public. Da. Public, care te iubește cu adevărat și te apreciază. Exact. Așa că prefer să cresc organic un lucru și dacă o piesă este bună, crește organic. Și așa cu un canal da. Micuț de YouTube, poți să faci dintr-un canal mic de YouTube ceva foarte mare și frumos. Și mai ales că pe cineclick.ro este noul canal de filme românești, te poți uita și tu. E un fel de Netflix cu filmele românești cele mai frumoase, reeditate, curățate, cu trailere noi, cu muzică nouă. Domnul Silviu Radu, care se ocupă de acest canal și de acest podcast Life-ul lui Enache, îi mulțumesc, și întregii echipe minunate care trudesc aici alături de noi. Uitați-l pe Silviu cum face cu mâna. Felicitări, Silviu, pentru tot ce faci. Și spor în tot ce faceți. Să intri și tu, după ce pleci de aici, să vizionezi un film. De exemplu, Neamul Șoi Măreștilor, l-am văzut când eram mic. Da. Măi, l-am văzut, l-am revăzut acum. Neamul Șoi, sau Baltagu. Sau Baltagu, sau Explozia, să vezi. Explozia. Ce soundtrack are filmul ăsta. Și Moromeții, deși mi s-a părut un film foarte greu, așa. Da? Foarte... Răscoala. Răscoala, bun, da. Bun, da, bun, da. Bun. La moara cu noroc, da. Și vreau să spun că Silviu este modest. Este un regizor foarte premiat, a luat un premiu și e propus la premiile anului în Statele Unite. A luat și un premiu la Barcelona cu filmul despre eu maestru Constantin Codrescu. Oamenii care au valoare și își cunosc adevărata valoare sunt modești. Corect. Nu trebuie corect să se valideze singur. Cum se numește filmul despre maestru Constantin Codrescu? Un timp prin care am trecut. Ai văzut? Care am un timp prin care am trecut și vocea inconfundabilă a lui Constantin Codrescu este senzațional, să vizionezi acest film. Eu sunt fericit că sunt păstorit de Silviu Radu aici, pe cineclick.ro, la acest live-ul lui Enache. E o energie foarte bună la tine aici. Da. De când am intrat este primitor, echipa este foarte tare. Aceste chestii aparțin mie, sunt premii obținute la festivaluri naționale, internaționale, echipa națională de fotbal de 3 ori campion mondial. Medaliile și chitara la care a cântat prima dată fiul meu David, medaliile de campion. Aici e portretul pe care ai și tu o versiune făcută de Alexandru Angel, Alexandru, fratele Monicei, l-am primit când a venit și Monicuța aici. Uite, nu putea să lipsească mingea de acolo. Mingea cu autografele jucătorilor celebre de la Steaua 86 care au câștigat Cupa Campionilor Europeni. Exact. Am și o campanie care am primit. Ai o Știi că am primit-o cu tine în emisiune la ziua mea la Star Show. Știu. Când a venit am încheiat cel de-al doilea sezon cu ediția aniversară pentru Adrian Enache, de ziua lui Adrian Enache. Da, suntem o familie și o echipă frumoasă și eu sunt extrem de fericit că ești aici alături. Acum înțeleg eu ce s-a întâmplat. Tu, de fapt, pe tine te-a măcinat un pic vinovăția că eu n-am avut, de fapt, nicio sărbătoare în direct. Și te-ai gândit să-mi faci un live așa de Sfântă Mărie.
mă gândesc eu, să mă sărbătorești de Sfântă Mărie. Da, eu vreau să te sărbătoresc în fiecare zi. Așa că, părerea mea, ca să spun, conceptul meu despre femei este oarecum... mi-aparține și spun așa că ziua unei femei este în fiecare zi. Nu trebuie să aștept ziua ei de naștere. Eu mă trezesc în primul rând cu gândul la mama care mi-a dat naștere și îi mulțumesc că trăiește și e sănătoasă. Și apoi iau toate femeile din viața mea care îmi sunt și rude și prietene și iubite și, mă rog, și colege. Și mă rog pentru voi. Tu știi că eu încep ziua cu o rugăciune. De multe ori m-ai sunat și nu ți-am răspuns că eu mă rugam atunci. Da. Asta consider eu, că nu eu te sărbătoresc pe tine că mi ești atât de dragă și consider că e ziua ta și astăzi. Și mâine când și ne vedem la filmări zi. Și duminică când debutăm la Star Show cu sezonul nou. Nu uitați de la orele 13 pe Național TV. Diana Matei, Adrian Enache. Star Show, sezonul 3 cu super surprize și da. Așa cum v-am obișnuit, cu momente inedite cu adevărat. Știi ce vreau acum, Dienuța? Vreau să-mi spui câteva lucruri pe care nu prea le-ai spus pe la alte televiziuni, că aici nu e o televiziune, este online, este altceva, este o întâlnire prietenească de suflet. E greu să spun, ar trebui să adică mă întreb. Poate nu te-ai desconspirat așa cu toate la vreo televiziune. Nu știu, uite, ai ținut ceva spun... așa pentru Adrian Enache, pentru Life-ul lui, te-ai gândit? Spun, nu neapărat o chestie... care mi s-a întâmplat, pot să spun așa câteva lucruri despre mine, așa da, cum sunt da, eu construită da. ca și om. Pot să spun că sunt o persoană foarte timidă și foarte sensibilă și emotivă. Asta mi-am dat seama, timidă nu mi-am dat seama că ești. Sunt. Înseamnă că te-am ajutat să depășești. Și tu m-ai ajutat și pentru că am această latură, de multe ori bravez cu o armură, știi? Așa e, care da. Uneori poate să pară, nu știu, înfumurare sau aroganță sau... Cine nu te cunoaște. Da, exact. Asta pentru că, de regulă, nu vreau să supăr, nu vreau să deranjez. Întâmpin uneori aceste... nu neapărat nici obstacole. Și mă gândeam așa că sunt de atâția ani totuși pe scenă și ur pe scenă de atâția Apropo. Ani. De, am înțeles că ești pe scenă de la 12 ani da. Și am citit despre tine, că eu mai și citesc despre tine, nu numai ce știu despre tine, vreau să mă informez. Ești unica solistă din România care a cântat live pe scenă timp de 12 ore fără întrerupere. Oameni buni, să ne povestească chiar Diana. Nu chiar fără întrerupere, a fost, mărturisesc că a fost un an foarte interesant, într-o noapte de revelion. Am avut foarte multe evenimente și, într-adevăr, am avut pauze de câte 10-15 minute. Și ai cântat și în aer liber? Am deschis cu două în aer liber. Frig. Două în aer liber, pentru că se țineau revelioanele în aer, anul trecut am stat da, în casă. Da, da. N-am mai făcut niciun revelion în aer liber. Așa. Dar am cântat, într-adevăr, am avut, după 14 ore am ajuns acasă și pot să spun că pauzele între programe au fost undeva la... Să zic, între 10 și 20 de minute cât am ajuns de la o locație. Am cât să bei un ceai. Da. Deci atunci nu te duci la toaletă. Noaptea de revelion nu bei apă, nu te duci la toaletă, nu faci absolut nimic. Da, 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 da. Adrenalina funcționează atât de mult. Dar de ce încât... ai fost nevoită? Ai luat atâția bani? Ai câștigat atâția bani? Băi, să știi că să mai renunți la ei. Îți mărturisesc că am câștigat ceva. Îți mărturisesc. Păi la atâtea ori îți dai seama. Dar este foarte frumos și tu știi foarte bine cât este de plăcut pentru un artist să fie iubit și dorit. Este, da. Și atâta timp cât simți că este vremea ta și oamenii te iubesc. Asta și... în ce an era? Sunt vreo 6 ani de atunci, 7 ani. Înainte să-l nasc pe Fimiu, cred că. Deci un an sau doi înainte. S-a anunțat el că da, mama, da, da. Stai puțin în frică, mi-e da. Cald. Și apropo de anduranța, nu doar și pe scenă și nu doar da, așa, eu da, sunt da. O persoană foarte puternică, dar motivată de dragostea mea pentru cântat, corect, pentru că corect, există corect. Cu adevărat. Corect. Motivația principală. L-am născut pe Fimiu un singur weekend liber pe care l-am avut în 2015 și atenție, la o săptămână am făcut o operație de cezariană, că nu s-a putut să vin altfel pe lume, am fost nevoită. La o săptămână am avut 4 concerte. Adică, exact, la 7 zile am născut sâmbătă, iar la o săptămână cine am urcat pe scenă. Eu nu mă întreb acum, Doamne, cum a la fost. La riturnele stăteai cu tine. Doamne, cum a fost. N-a fost ușor, dar pot să spun că mă țineam de zidurile alea de la, de la spital unde am născut eu acolo și îmi antrenam diafragma. Aveam un brâu din ăla, că domnul doctor Rahimian Hadi mi-a spus, Diana, vrei să cânți? Strângem tare aici diafragma, da? Și cântam așa, ca asta trebuie diafragma da, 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 aici da, da, să tărești, să o folosești. Da. Și mă durea și mi era greu și venea să mor. Ia.
Hai să cânt. Serios? Mi-e dar, mi-e dar să te aud. Hai. Da. Asta a fost chiar jetem. Ia să vedem. Chiar jetem? Da. Vreți să încercăm cu Paul? Da. Așa. Hai să încercăm puțin. Bravo, chapeau! Un peu! Mamă, ce frumos! Bravo, Paul, bravo! Păi, Paul, că tu abia te-ai întors din Liban, pe cuvântul meu, dacă nu, din turneu. Că îmi povestești și eu mă mie gândeam așa că Liban. Îți povestesc. Yeah. Vai, cât de frumos a fost! Ia, spune! Superb! Dar, în primul rând, a fost frumos, pentru că acolo m-a cerut Maria, m-a cerut cliente de nevastă. Da, am auzit, știam și asta, dar vreau să te întreb, întâi ai colaborat cu el în plan muzical și apoi v-ați iubit? Da. Sau cum a fost? Nu, întâi am colaborat muzical și după aia. Și câți ani aveai când ai plecat cu Marian în lume așa? 21. Mamă, mamă, și Marian era deja căsătorit, avea doi copii? Da, era în prag de divorț, Marian. Era, l-ai prins bine. Da. L-ai prins. El este mai mare ca mine cu 10 ani. Cu 10 ani, da. Cu 10 ani. Dar n-ai zice, adică eu îl cunosc pe mare, stă cu mine acolo. Ne-am iubit la nebunie, încă ne iubim la nebunie. Am Doamne avut ajută. O relație tumultoasă din totdeauna. Atenție. Doamne ajută să vă ție, să vă iubiți la nebunie. Nu știu dacă tu crezi în destin, habar n-am cine crede, nu știu, habar n-am cine crede în destin. Eu cred pentru că mie mi se pare că la noi chiar s-au aliniat firariele de planete, știi? E ca și aveți când... eu vă spun că eu îi știu acolo, stau cu ei toată ziua la filmări, aveți o comunicare extraordinară, fără cuvinte. Da. Deci nu trebuie să folosești, adică ridică o sfârânceană, tu faci ceva, el și imediat și aranjează ceva, nu-i la locul lui, tu îi spui ceva, nu-i la locul lui. Foarte tot, bine. Știu tot și simt tot ce se întâmplă, absolut tot. Nici nu trebuie să vorbească, nici nu trebuie să mă uit la el. Da, am spus că am simțit. Da. Să vă iubiți la nebunie. Da. Cu și spuneam că în Liban a cum fost... te-a cerut? Ia. Să bagă, da, da. Paulica, îmi place mult, îmi place. M-a cerut așa. Deci în primul rând am avut o audiență senzațională, trebuia să intrăm în scenă la Beirut și era acolo. Ia, era de Miss Beirut, Russos, Paul. Era Gypsy Kings, era Tony Hanna, un mare artist de la ei de acolo, da, din Liban, ca echivalentul lui Gică Petrescu la noi, așa, ca să înțelegi. Da. Așa. Erau artiști foarte, foarte mari și el era foarte emoționat, a rupt petalele unor trandafiri, da, așa, le-a pus într-un joben. Și înainte să intru, eram îmbrăcat într-un costum din ăsta de țigancă, o reinterpretare, așa, aveam un moment gypsy, așa, și a îngenunchiat frumos în fața tuturor, toți s-au aplaudat și a fost foarte emoționant. Pe scenă asta? Nu pe scenă, în culise s-a întâmplat asta, nu pe scenă, în culise s-a întâmplat. Ideea este următoare, și dacă nu vroiam să mă mări cu omul ăsta, tot ziceam dacă la audiența aia, cum să nu zici da. Dar... Păi am să-i propun la nuta de argint să te ceară pe platou emisiunii, sper să o mai prezentăm și atunci când va fi. Și ar să fi te ceară interesant. Și să, da, când să-ți cântăm ceva. Știi, el nu este nu omul cuvintelor neapărat. Știi melodia asta? Vremea să mă liniștesc și să-mi găsesc un loc, Gheorghiu, un loc în inima ta.
Să am o casă cu pridvor și doi băieți ca doi bujori și spre final vreo trei nurori. Da, mai am dar încă unul de făcut. La tine, mă gândesc să nu uiți de mine, să nu uiți. Mi-este dor de tine, mi-este dor. Fără ochii tăi simt că am să mor. Bravo, Paul! Uite, bravo, o gazdă perfectă. Nu sunt solist vocal, dar eu de drag așa, de plăcere, mai cânt și uneori. Toate aplauzele mele pentru din tine suflet. Și pentru tot ceea ce să faci tu. Să că melodia se mi-a plăcut foarte mult și am ținut-o minte și m-am vede. Că să... Noi ne pot... Măi, cum se vede când ne place Gheorghiu, un lucru? Da. Da, da, da. Vezi cum se vede? Se simte. Data viitoare mi-aș dori, dacă mă mai invit Adrian. Haide-mă că tu ești invitată permanent. Nici nu trebuie să te mai invit, vii singură. Mi-aș dori să facem un mic playlist, pentru că acum a fost într-adevăr pe fugă și ne-am întâlnit. Dar mi-aș dori să fac un mic playlist cu piesele mele preferate, știi, pe care îmi doresc tare, tare mult să ți le cânt și ție, pentru că știi, îți vor plăcea foarte mult. Da, da, da. Așa. Acum am zis așa, cum ar fi să facem așa o improvizație, că nouă ne place să improvizăm foarte mult. Astea sunt clue, vreau să spun că am improvizat Vali. Clue și true. Vali a improvizat când a fost Vali Vigelie și am avut o audiență fantastică, aproape 6.000 de spectatori din aproape 30 de țări. Nu știu dacă a cântat două sau trei piese cap-coadă din repertoriul lui, dar ce a făcut și a povestit din copilărie. Ce faci tu acum? Da. Și ne amintim. Și uite cum intervine Paul. Astea plac publicului și vizitatorilor noștri, privitorilor, care găsesc că este unul dintre cele mai interesante podcasturi. Pentru că vorbim frumos, cântăm ce ne vine din suflet. Uite cum a intervenit Paul. Adică nu avem un scenariu și trebuie să ne ținem de el, că dacă nu ne ținem de scenariu, vai ce se întâmplă. Bineînțeles. Foarte, deci dacă îți vin idei pe parcursul acestei serii, folosește-le. Da. Tu poți să-mi dedici o melodie oricum cântată de tine și eu îți dedic o melodie cântată de mine. Uite, păi tocmai ți-am mix. Dedicat și o temă, ai auzit? Am văzut, nu, mi-am dat seama, dar n-am vrut să dau pe post să nu vină. Serios? Vine, chiar vrei să-ți dedic o melodie? Fii atent. Da. Dacă vrei să-ți dedic o melodie, da. Îl rog pe maestru Paul Stângă da. Să cânte cu mine piesa pe care noi am lansat-o de curând. Se numește Am atins cerul cu mâna. Mamă, dar ce-mi place. Am filmat-o la emisiune și este foarte iubit de un refren super hitos. Și să fac o parte de hip-hop, ce-mi vine te la inspirație? Te rog mult de tot, așa se faci, da? Marian se vadă să schimbe puțin, să schimbe puțin. Hai să vezi. Am atins cerul cu mâna, inima bate nebuna. Cerul și-o stea, tu ești fericirea mea. Am atins cerul cu mâna, inima bate nebuna. Am atins cerul și-o stea, tu ești fericirea mea. Top to the wop to the wop the sky. I'll be the town to top the sky. Diana Matai with the top the fop the wop the la fight. Cleante with the total life. Lui Nake Frate. I got the wop the sop the wop. Got no the dot to go. I got to go low. Diana Matai face show. Am atins cerul cu mâna. Inima bate nebuna. Am atins cerul și-o stea. Tu ești fericirea mea. And Mr. Paul Stângă. Mamă, ce înseamnă o scriitură bună, poți să te joci. The sky with my hand together and not to want to understand, yeah. Am atins cerul cu mâna. Diana. Inima bate nebuna. Diana. La am atins cerul și-o stea. Da, Diana. Tu ești fericirea mea. Diana, Diana Matei. Distracție dacă vrei. Știi, eu nu vreau să-mi cânt piesele aici, n-am venit aici să ba le cânt da, neapărat. Ba da. Cântăm câte un refren, câte o chestie, să improvizăm.
Este hitoasă și sunt fericită că deja au început artiștii să o cânte. Da. Eu am cântat-o la evenimente și la concerte înainte de a o lansa efectiv pe canalul de YouTube și deja au început foarte frumos să o cânte. Și mi-aduc aminte că eu am ascultat-o prima oară la filmările a noului sezon și Nico l-a luat pe Marian și a spus: "Bă, rău, să mai cântați odată să pot să o cânt și eu cu Adrian." Și am cântat-o toți. I-am trimis clipul lui da, Nico. Da. A spus: "Vreau și eu să ascult piesa asta, unde e?" Da. Ce frumos e. Așa că dacă vreți să atingeți cerul cu noi, intrați pe canalul de YouTube Diana Matei Oficial și o să atingem cerul împreună. Ce frumos e când există recunoașterea colegilor care sunt și ei la rândul lor mari valori. Mari valori. Și eu aici am avut, îți jur că te-am vrut aici, mărturisesc cu sinceritate, pentru că am vrut să continui șirul oamenilor cu adevărat valoroși din România care chiar cântă. Și eu sunt un dușman al celor care mimează și care au foarte multă publicitate nemeritată, în dauna celor care sunt artiști adevărați, totali artiști, care stau în banca lor, ca așa e, cu modești, știi cum sunt mari artiști. Eu am învățat de la idolul meu Tom Jones, pe care l-am cunoscut, am câștigat un festival în Turcia și am avut șansa să-i cânt Delilah în recitalul dumnealui, am fost invitat și apoi l-am cunoscut la Cerbul de Aur, mai mult am stat cu el și mă uitam cum aștepta să-i vină rândul în culise, era toată piața Sfatului acolo, plin, recitalul lui Tom Jones și înaintea lui Tom Jones era o trupă care nici mai există, evident, cu Asere, he, ha, he, he, mă rog. Stai cu o spate. Asere, he, ha, trupa aia avea atâtea figuri, atâtea pretenții, că vrem apă, Johnson Fon să fie ca trandafirul Consenson, Elefon Fon să fie prosopul nu știu care. Mă uitam, vorba poetului, muști de ovară. Și așa a și fost, da, al doilea an nici n-a mai existat. Foarte multe produse de genul ăsta, adevăratele valori. Ei, și stăteam și mă uitam la Tom Jones într-un tricou negru impecabil, aștepta, nu vroia nimic. Și am zis: "Nu vă supărați, dar de ce se întâmplă ce se întâmplă?" El acum devenisem bun prieten și îmi permiteam să-i spun Tom, deși eu îi spuneam Sir și nu mă lăsa să spun Sir niciodată. Și îi spuneam: "Dar de ce se întâmplă ca aceste fătuci de ovară? Vin și după o singură melodie de succes, acum au atâtea pretenții." Și dumneavoastră, care sunteți un monument, un titan, care nu există petrecere țară să nu se cânte hiturile lui Tom Jones. Și el mi-a spus foarte simplu: "Because I'm Tom Jones." Și am învățat chestia asta. Adică, bă, când ai spus Tom Jones, a făcut. Și acum când mai am și eu câte o chestie de asta, mă mai enervez de la niște puști care nu-și cunosc lungul nasului, abia au pus piciorul pe cenă și ei se dau mari și stau în banca mea și lumea spune: "Dar de ce nu reacționați?" Pentru că sunt Adrian Enache. Și cu asta vreau să spun că am cucerit o grămadă de oameni. Și de asta spun: sunteți minunați, sunteți atât de mari și atât de modești. Și au fost aici, pe locul acesta, unii dintre cei mai mari și vreau să continui. Și am început cu Marcel Pavel. Eu îți mulțumesc foarte mult că m-ai validat cu drag. În sensul ăsta. Te cunosc și de-aia pot să-mi permit să vorbesc, altfel nu te lăudam gratuit. Eu am venit în peisajul muzical românesc în urmă cu vreo 10-12 ani, nu de foarte, foarte mult timp. Și am făcut această fuziune alături de Taraful Cleante. Ceva nou pe piață. Ceva nou, într-adevăr. Așa. La început am fost priviți puțin circumspect și este firesc. Poate oamenii n-au avut atâta încredere. Da. Dar am construit acest brand, Diana Matei și Taraful Cleante. Știi cum? Scria și pe tobă la un moment dat. Eu mi-aduc aminte că ne întâlneam la emisiuni. Da, treaptă cu treaptă. Și noi știm ce înseamnă să-ți dorești, știm ce înseamnă sacrificiu, știm ce înseamnă dragostea de scenă, dragostea pentru public și respect. Uriaș. Cântatul real, life-ul cântat pe bune, nu așa păcălit din... Corect. Nici n-aș ști să fac, adică nici nu pot să-mi închipui să mă duc la un concert și să cânt playback, dar nici n-aș putea, cred că aș muri, aș face infart în primul rând, mi-ar fi frică dacă se întâmplă ceva, cade banda, cade curentul, se întâmplă ceva, ce faci? Cade evenimentul. Ce faci? Vă dați seama cât de penibil? Mie mi s-a întâmplat, cred că și ție, când a căzut curentul și eu am rămas și cântam în continuare și am făcut un show cu trompeta mea din gât, cu nebunii
familiile mele cu bancuri, dar am continuat și lumea s-a ridicat de micioare și a zis, bă, să nu mai vină curentul. Să nu mai vină curentul, adică da. Se prezența vede de spirit și experiența unui artist trebuie să intervină în momente cheie. Se întâmplă, se poate întâmpla asta, e cu totul și cu totul altceva. Dar este într-adevăr penibil să faci playback. Corect. Plus că din acest considerent vă mărturisesc că nu este ușor de suportat ca și buget să ai o echipă mare. Tot asta vreau să te întreb, cum rezistați să țineți, câți membri are Tarafa acum, că eu nu știu, îi cunosc pe toți, dar nu știu. Plecăm la un eveniment în jur de 16-18 oameni. Ai povestit-o la un moment dat? 16 oameni. Îți dai seama ce buget trebuie să ai. Cu tot cu ingineri de sunet, cu tot staful tehnic. Și cine cu logistica? Imaginează-ți că Marian Crean este cu tot. Eu nu-l accesez pe el în weekend, că nici n-aș avea cu staful suntem 10 și e foarte greu. Foarte greu. Jos pălăria celor care realizează că un eveniment de calitate se rezolvă cu oameni de calitate, se realizează și trebuie să investești ceva, nu poți să pe nimic să aduci ceva bun, dar să nu dai nimic. Știi, sună omul pentru un concert sau pentru un eveniment privat și spun, domnul Cleante, noi vă vrem pentru asta tare mult și vă iubim. N-ați putea să reduceți un pic din trup? Nu se poate. Pe lângă faptul că e vorba de chestie de principiu, pentru că oamenii ăia, noi formăm o echipă. Brandul tău. Este brandul nostru. Poți să vii șchiop. La un meci de fotbal nu poți să joci numai cu un picior, nu le folosi pe mult. Plus că calitatea nu mai este aceeași, mai este același lucru. Noi suntem așa. Și vreau să spun că deși au fost momente grele în atâția ani și uite, mai ales în anul ăsta care a trecut, n-a fost ușor să ții atâția oameni lângă tine, muzicienii buni sunt greu de ținut alături și voi știți lucrul ăsta că doar lucrăm în branșă. Și pierdut unul bun, dar a venit un altul care e foarte bun și el, Radu. A fost o chestie de conjunctură acolo, el s-a mutat la turnul Severin Dragoș. S-a mutat, foarte rău după Dragoș. Dar îl salutăm dacă se uită la noi. Îl salutăm, el știe că poate veni oricând. Și Radu e foarte bun, îmi place mult de Radu. Da, și vor fi doi organiști, doi foarte buni, excepționali amândoi și iubesc amândoi. Cât a slăbit prietenul meu. George Nes, 33 de kilograme. 33 de kilograme. Da. Îl vedeți duminică, 19 septembrie, la noul sezon Star Show, pe George Nes, care a slăbit spectaculos. Da, și vreau să spun că minunat. În această echipă, George, care este fiul nostru cel mare, el este cel care face orchestrația. Da, și știu, piesele noastre de început cu el și foarte frumos. Excepțional. Un lechist, un talent fabulos, adică orchestrează genial, este copilul fabulos. Eu i-am spus, ce faci, domnule Mozart, astăzi ești liber să ne vedem la o cafea? Râde și eu de o modestie excepțională. Și vrei să spun ceva? Atât de mult mă încarc eu de la familia mea și de la tot ce înseamnă partea asta personală, pentru că pentru mine, dacă există liniște sufletească... Dar cum te-au primit? Asta eram, cum te-au primit, cum te-au asimilat copiii lui Marian? Nu, destul de ușor, atenție. N-a fost ușor să gestionez situația. Da, și eu am fost foarte prietenoasă. Da, dar ei sunt niște copii foarte buni. Așa prin esență. Cu calitate, cu calitate umană, simt, cu adevărat și cu mult bun simț. Imaginează-ți că noi nu ne-am certat niciodată. Câți ani aveți? Păi noi împlinim 19 ani, eu cu Marian în februarie pe 14. Și o să te și sărbătorim. De când suntem împreună? 19 ani? 19 ani, pe 14 februarie. Suntem de ceva să timp. Să fie cu bucurie, dragostea mereu să fie între voi. Să fie bine, să fim liniștiți. Și fericiți. Știți, eu nu-mi doresc de la viață nici bogăție, nu-mi doresc de la viață nimic prea mult. Îmi doresc echilibru, îmi doresc liniște și pace sufletească și să am oamenii dragi lângă mine. Eu am zis așa, că dacă reu... și să fac ce-mi place, să-mi fac meseria asta, cât mi-o ține Dumnezeu gâtul, știi? Cât mi-o ține... Te ține. Da, am să am și eu grijă de tine, să vorbesc când și ai să fii trăgușit, am să vorbesc dacă mai mult. Dacă tu mi-ai spus și mi-ai făcut un compliment real și m-ai validat atât de frumos, nu știu dacă merit lucrul ăsta. Habar n-am dacă merit aici. Sau nu, asta. Eu n-am partipriul de astea, n-am chestii cu politețe exagerată. Nu, eu îți spun Adriane, hai să spun ceva eu. Pe bune. El știe, e lângă mine de la început. Marcel Pavel, Monica Angel, Aurelian Temișan, Pepe, Nico. Oameni buni, despre ce vorbim? Despre Maria Cârneci. Uriaș. Mai spun și de fotbaliști care au venit. Eu vorbesc de tagma noastră. Adică n-ai ce să cauți aici, dacă nu... Păi omul ăsta te provoacă, ce faci? Te ascunzi după pălărie? Nu cred că merge. A fost în deschidere la spectacol unde după aceea...
Ne-am întâlnit împreună la restaurant la Cocoșul Roșu. Da, la Michael Bolton. La Michael Bolton. Am deschis. Eram la Premier Palace cu prietenul nostru Marian am Dumitru și acolo, am văzut da. Acolo. Tu m-ai sunat într-o perioadă când eu plecam în America să facem niște duete. Să facem niște duete. Și mi-a părut așa de rău că eram plecat. America. Da, tu plecai în America. Și a venit fratele Temișan și mi-a furat. Aia cu furat îmi place. Poți să-mi o cânti acum? Hai vino de mă furat. Hai vino de mă furat. De la Domino. Asta e mișto. Te-a furat Temișan. Asta e, dar fratele nu poți să mă Nu m-a furat, nu m-a furat, temporar. Mai e loc și pentru mine? Bineînțeles, întotdeauna. Ah, ok, thank you. Hai, hai vino de mă fură, chiar de mama nu m-ar da. Hai vino de mă fură, nu mă lăsa altuia. Că de când te-am văzut îmi bate tare inima. O viață fără tine sigur n-aș putea. Hai vino de mă fură, chiar de mama nu m-ar da. Hai vino de mă fură, nu mă lăsa altuia. Că de când te-am văzut îmi bate tare inima. O viață fără tine sigur n-aș putea. Taela, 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 taela. Și vino să mă fur de la ai mei, că eu nu mai pot de ochii tăi. Mi-ai dat toată lumea peste cap, m-ai lăsat cu sufletul sărat. Mama nu te vrea că ești țigan, tata nu te vrea că n-ai un ban. Deci nu mai vorbesc cu nimeni, au, Doamne, de când ai trecut pe strada mea. Yo! Hai vino de mă fură, chiar de mama nu m-ar da. Hai vino de mă fură, nu mă lăsa altuia. Că de când te-am văzut îmi bate tare inima. O viață fără tine sigur n-aș putea. Asta a făcut furor pe TikTok. Da. Și prima dată când am gândit această piesă, i-am zis lui Marian așa: auzi, cântăm chestia asta cu... Ai scos de mult piesa asta? În urmă cu 2 ani. 2 ani, cred că. 2 ani da, sunt. Da. Spre rușinea mea, este prima dată când da, a făcut furor pe TikTok și o cântă lumea cu mine și sunt super bucuroasă că o cântă lumea cu mine. Și l-am întrebat, zic, ce-i zice? Pot să pun versul ăsta? Mama nu te vrea că ești țigan, tata nu te vrea că n-ai un ban. Și l-a zis, eu n-am nimic împotrivă, dar să nu jignești pe cineva, să nu se simtă cineva ofensat, adică zic, nu se va simți nimeni ofensat, că n-are de ce să se simtă ofensat. Important este ca artist să fii mega asumat în tot ceea mai ce ales faci, tot ceea ce Marian spui. Este atât de asumat, este cum ai spus foarte tu, și mișto, foarte generos. Eu îl iubesc ca și coleg, da, păi tu. Îți dai seama, am făcut o glumă. Mi s-a spus, nu mai face glume de astea. Asta mă, că fiecare interpretează cum îl duce capul. Dacă atât îl duce pe capul, pe ăla să interpreteze. Ai spus tu chestia cu cine a zis, nu știu, că tu ești quintesența trupei Cleante. Da, exact. Și am zis, nu mă, Diana este quintesența, dar esența e de rom, mă, al Marian. Esența e de rom. Da. Și da, cine a înțeles, a înțeles. Cine nu, să măi, fie la sănătos. Noi, între noi a fost o chimie uriașă. Da, și foarte mișto ce am descoperit un om atât de empatic și un om atât de frumos sufletește, cum nu cred că am cuvinte să vă explic. Corect. Nu, este... Eu mi-am dat seama că știu că sunt lângă voi acolo și da, nu întâlnesc... râde la glumele mele de n-ai văzut. Zic, bă, frate, nu știi, m-am costat. Nu! Și are un respect uriaș pentru toți oamenii din jurul lui. Nu este genul de om, cum să spun, cabotin. N-are ironii din alea care să da, supere. Da. Este foarte, foarte serios și cel mai important lucru de pe pământ, m-a susținut necondiționat în absolut tot ce ne-am propus. Așa este. Și pentru asta, poate că am depășit și momentele grele. Au fost și momente corect. Grele. Cine nu are. Și ne-am dorit noi așa să mai trăim încă vreo 50 de ani. Să dea Dumnezeu cum ar fi. De și da, să fim sănătoși. Să fim împreună, să facem star show, să facem evenimente, să fim aici. Dar la ne certăm pe scenă groaznic. Când noi trebuie să ne alegem playlist-ul. E constructivă scena. Da. E constructiv. Atenție, certuri constructive. Corect. Vrei să cântăm ceva împreună? Da. Ia uzi. Riche poveri. Hai, hai că nu ne place asta. Da. Uite.
La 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 la. Che confusione, sarà perché ti amo. È un'emozione che cresce piano piano. Stringimi forte e stami più vicino. Se ci sto bene, sarà perché ti amo. Io canto il ritmo del dolce tuo respiro. È primavera, sarà perché ti amo. Cade una stella, ma dimmi dove siamo. Che ne te frega, sarà perché ti amo. E vola, vola, si sa, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo matto perché. E se l'amore non c'è, ne va una sola canzone. Per la confusione fuori dentro di te. E vola, vola, si va, sempre più in alto si va. E vola, vola con me, il mondo matto perché. E se l'amore non c'è, basta una sola canzone. Per far confusione fuori dentro di te. Sarà perché ti amo, un gatto bianco con gli occhi blu, un vecchio vaso sulla TV, nell'aria il fumo delle candele, due guance rosse, rosse come mele. E non ho finto la gelosia, e una ricetta per l'allegria, legge il destino ma nelle stelle, e poi si dice solo cose belle, mamma, mamma. Mamma Maria, mamma, mamma, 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 mamma Maria, mamma. Ma îmi place che voce, muzica italienească che... de mor, deci sunt vai. Fermecată. Brava, fermecată. Paola, mulțumim, bravo, Paola. Bravo, mulțumim bravo, foarte bravo. Mult. Bravo, ce cauți mă aici? Hai la Sanremo, mai stai mult, ai vreo nuntă, două, hai la Sanremo. Muzica italiană, am și o piesă care o provoc acum. Ia. Mă provoci? Mai nu cred. Nu pot să cred. Nu pot să credere, Paola. Dar lasă-mă că o am la un moment dat în te... Deci sigur o am aici. Trebuie să dau o... Da? Deci fii atent, este superbă piesa ta. Acolo? O am la favorite, pentru că e una dintre piesele mele favorite. Este superbă. Fii atent. Ho sbagliato tante volte ormai, che lo so già. Mio cuore è distruso. Che oggi quasi certamente so sbagliato su di te. Ma una volta in più che cosa può cambiare nella vita mia? Accettare questo strano appuntamento è stata una pazzia. Amore fa presto, io non esisto. Se tu non arrivi, non esisto, non esisto, non esisto. Și modulează acum. Vai, ce figură e! Ornella Vanioni. Da, este purașul nostru din Joben, Paul. Sono triste tra le gente che mi sta passando accanto. Ma la nostalgia di rivedere te è forte più del pianto. Queste sole accente sul mio volto un segno di speranza. Sto aspettando quando un tratto ti vedrò spuntare in lontananza. Amore, va presto, io non resisto. Se tu non arrivi, non esisto, non esisto, non esisto. Oh, questa è la pianta, amore.
frumoasă. Au folosit-o și cei din cluburi, acum e remixată. Da, pe club, da. Mi se pare romantismul absolut. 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 Trece de 100%. Da, este ceva de vis. Uite aici. Da, uite aici, uite aici, uite-te la noi. Life-ul lui Enache, mamă, mamă, mamă. La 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 la. Amore, vai presto, io non resisto. Se tu non arrivi, non esisto, non esisto, non esisto. Ma brava Diana, brava, brava. Vreau la Positano, pe Costa Amalfi să cântăm. Ne vede și pe noi cineva într-o zi, ai să vezi că se uită lumea și în străinătate. Eu am fost în Italia această vară și mi-au spus că ne ved la Star Show. S-ar putea, nu vreau să-ți spun multe, dar s-ar putea să cântăm la zilele orașului. Mie îmi plac surprizele. Vrei să știi, da? Da, îmi plac surprizele. Așa, o să sunt liber. Ca să fii liber. Domnul Paul, vreau să spun, îți mărturisesc că mi-ai făcut o surpriză uriașă, pentru că îmi place piesa asta. Da, enorm, este printre piesele mele favorite, fără discuție. Și mie îmi place foarte mult. Este splendidă. Are multe strofe, are vreo 5, da, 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 așa, da, da. Și modulează, da, și din strofă în strofă foarte, foarte. Deci pregătește-te să ai, mergem la zilele orașului Catania, să știi, o să vezi. Da. Data viitoare cântăm Suzana, Suzana, pararipa, parara. Da, da, place muzica italiană. Deci data viitoare, fii atent, data viitoare este acum. Păi n-am text, n-am text. Păi caută-l. Hai cu mine la Life-ul lui Enache. Uite, mă provoci. Te provoc puțin. Diana, Diana, na-na-n, pararipa-parana. Stai că Diana, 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 haide să cânti cu noi. Iar și la Enache-i sărbătoare. Stai puțin. Bam. Și Diana e cea mai tare. Și distracția e mare. La pa para pa pa pa. Hai de la început. Sette giorni a Portofino, più di un mese a Saint-Tropez. Poi ha detto cocorrito, non mi compri con patè. Susana, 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 amore mio. I'm crazy loving you. Susana, Susana, she Diana. Susana, Susana, mon amour. I'm crazy about you. Ai, che? Amore. Amore. C'est un chanson qui nous ressemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais, et nous vivons tous les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare tout ce qui s'aime, tout doucement, ça fait du bruit, et la mêlée passe sur le sable, les pas des âmes désunies. Maestro Paul Singer. Coșar, coșar, prin oraș oinar, oinar. L-a văzut un om întristat și s-a luminat. Hai, coșar, coșar, prin oraș oinar, oinar. Tu dai omului vise noi ochi
sunt și oricui. Te-a ieșit coșarul în drum și știi bine când acum. Griji, nevoi, necaz, durere se vor duce ca un fum. Când pe stradă îl întâlnești, fericit dai să-i zâmbești, fiindcă omul lui place ca să creadă în povești. Când la ușă-ți va de cioc, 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 o să zici că ai avut noroc. Te-a ieșit coșarul în drum și știi bine că de-acum griji, nevoi, necaz, durere se vor duce ca un fum. Când pe stradă îl întâlnești, fericit dai să-i zâmbești, fiindcă omul lui îi place ca să creadă în povești. Vrei să continuăm? Orice! Summertime, when the living is easy, fish are jumping and the garden is high. Your daddy's rich. Your baby's rich. And your mama's good-looking, baby. So hush, little baby, don't you cry. Grupul de copii, Paul stângă. Yeah, baby. Yeah. Fiară ce ești. Este un regal, ce să spun. Și ca să încheiem, fii atent. Ioane, Ioane, toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm. Ioane, Ioane, toată lumea doarme, numai eu nu pot să dorm de dorul lui Ion. Și fii atent, strofă în limba engleză, mi-a venit acum. Stai așa să vă zic în engleză, Paul. And the garden of John, all the birds are sleeping on, all the birds are sleeping on, ah, babe. In the garden of John, all the birds are sleeping on, all the birds are sleeping on. Dormea și Dumnezeu. Ioane of John, avem vana John. Numai eu, și acum vine conector. Eu vara nu dorm, nu am somn. Zile mă prind, când pe plajă mă prind, pentru că va nu dorm. Eu va nu dorm, nu am somn. Zile mă prind, când pe plajă mă prind, pentru că va nu dorm. Câte melodii îmi fac cu dormitul, cu astea, uite. Cum să dorm cu așa, Paul stângă? O să mai lași un picule, dacă vrei. E bună asta. Paulica, știi cum vine asta? Ia-o-s, draga mea, șaoleu opor, foie verde măr domnesc, măi. Am iubit și-am să iubesc, măcar să mă prăpădesc. Băi, și ce-mi place tot iubesc, am iubit la viața mea să mor și nu pot uita. Ce-a iubit sufletul meu să mor și nu-mi pare rău. Haida, haida de trei ori să-ți miroasă gura flor și buzele-a mișunele mare neicadu.
după ele. Țac, țac, stai că trag, până la ziua praf te fac. Să-ți arăt că te iubesc, am să te cotonogesc. Schimbă garda, că s-a șucărit piranda. Pentru o salvă de la gât, nici nu ești sigan urât. Yeah, that body, you're a boy, make it big, nice. Playing on the street, gonna be a big man. Someday you got blood on your face. Big disgrace, then you're there. We will rock you. On the street, gonna be a big man. Someday you'll got blood on your face. Big disgrace, kicking your cat all over the face. We will rock you. Everybody wants that. Queen alături de noi, Paul, save the Queen. E nebunie. Ți-am spus, Diana, că aici e libertate totală. Artiștii adevărați stau pe scaunul acela. Băi, da, chiar nu te știam chiar așa. Să vezi ce-ți fac eu la emisiune, cum te storc ca pe o lămâie. Asta-i frumusețea spontană. Și uite așa se duce greața și ne apucă dimineața. Aici la live-ul lui Enache, cu dragoste și sănătate. Uite așa se sparge gheața și ne apucă dimineața. Aici la live-ul lui Enache, cu dragoste și sănătate. Ia uși ce zicem. Distrație dacă vrei, iau pe Diana Matei, mă. Și-ți cântă toată noaptea, să fie sărbătoarea ta, mă. Distracție să dacă vrei, ajungă, ia și pe Paul stângă. Și dacă vrei show mare, frate, hai al și pe Adrian Enache. Haide, dacă dacă dai. Opa diri da, opa diri da, opa diri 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 da. Opa diri da, opa diri da, opa diri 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 da. Opa diri da, opa diri da, opa diri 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 da. Opa diri da, opa diri da, opa diri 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 da. Este mama. Băi, nu e sănătoasă, e, miștos. Nici tu, nu e nici eu, nu, da. Ne place. Vai, asta să știi, Raluca, că noi ne-am descoperit din nou unul pe celălalt. Raluca Olaru, producătoarea emisiunii noastre Star Show, ne-au descoperit și oamenii de aici. Cred că ai să vii la, nu la două săptămâni, dar la trei, cred că o să vii. Mișto, chiar o să vii aici pe locul ăsta, o să fii, că tu nu mai termini niciodată. Ești ca mine, ești sora mea, da. de placentă. Îmi place. Lași și mie foarte mult. De placentă aici care ne filmează. Asta foarte e viața frumos. Noastră, cu asta ne încărcăm, asta ne place, asta face. Și suntem printre norocoși, pentru că mulți oameni nu fac neapărat ce le place. Noi... Și uite, nici nu aveam de gând să cântăm atâta, da? Și atâtea. Aveam și aici niște versuri scoase, uite, asta că pe astea l-am mai cântat în emisiune. Le-am mai cântat. Dar ce a venit după, Doamne. Iubita mea, pentru că prietenia se consfințește cu daruri. Cu daruri. Darul de la Dumnezeu l-ai. Ai și un dar din partea noastră, echipei minunate a live-ului lui Enache. O să-ți fac... un cadou de deosebit. Asta înseamnă că s-a terminat? Nu, îți dau cadou. Nu tu s-a poți terminat, să stai aici, abia începe. Trebuie să-ți dau cadou să te mai motivez. Prietenii noștri, Diana și Liviu Bicuții, au deschis la 1 septembrie un centru medical deosebit, performant, Clinica Pro Bio. Este pe Splaiul Independenței 202 și ai primit un card. Royal Black, un card Royal Black, ești printre primii, un card Royal Black care este o inovație în domeniul serviciilor medicale. Vreau să spun câteva cuvinte. Acest card beneficiezi pe viață de următoarele facilități. Un set de analize gratuit, set de analize de bază gratuit pe decursul unui an. 15% reducere pentru toate tipurile de investigații pentru tine și toți membrii familiei tale de gradul 1. Mulțumesc tare. Vreau să mai deschid o dată cardul, pentru că numărul cardului înseamnă ceva. Îți scot de aici? Vrei să-l scot? Da, scoate-l și îți rămâne, când folosești cardul, îți rămâne aceasta drept o ramă așa, pentru cele mai frumoase poze. Dar nu știu cum se scoate. Da, așa că e... Ia ajută-mă. E imediat să scoate, să îi punem puțină vodcă, dacă nu.
A, stai așa că e... A, este, nu e sigilat, nu poți să-l scoți decât tu. Nu poți să-l scoți decât el. A, trebuie cu șurubelniță. Da, nu cu șurubelniță, dar tu poți să îl scoți acasă. Nu mai proprietar omul la el, domnule. Da, nu mai proprietar, am înțeles. Bineînțeles, nu încerca. Îți rămâne ca și ramă, da. Dar te rog să citești numărul cardului. Ce înseamnă? Numărul cardului? Asta e că am nevoie de ochelari, n-am. E bine, văd. 1408-1981, ce drăguț. Ce e asta? Da, este ziua mea de naștere. Bravo. Îți mulțumesc foarte mult. Ai văzut? Mulțumim. Mulțumesc tare, tare mult. Ce stai drăguț așa, sunteți, mă-ți emoționat. Mulțumesc mult de tot. E foarte frumos ce se întâmplă. Este foarte frumos. Mulțumesc tare și mult. Și tu și familia ta aveți... Mă gândeam eu că m-ai sunat de ziua mea. Da, da. Așa, și nu l-am văzut pe Adi de ziua mea. Când am schimbat prefixul de altfel. Corect, corect. Așa. Dar ți-am spus, ziua ta, din punctul meu de vedere, este în fiecare zi. Este, da. Mi-ai purtat noroc, pentru că alături de noi a mai venit un sponsor foarte important. Uite așa, se adună sponsorii, ei vizionând aceste emisiuni online. Da. Vreau să spun că la început mi-a fost foarte greu. Nu aveam decât sponsorul principal, Catena, și apoi am început să vină. De ce? Pentru că au văzut calitate, au văzut bun gust în emisiunile mele, au văzut invitați de valoare. Uh-huh. Asta e cel mai important. Și lumea se uită și încep să se uită din ce în ce mai mulți. Ei, a apărut Franche, un sponsor foarte important pe piață. Știți cine e Franche? Cele mai tari bucătării, știm, plite, mă rog. Știm. Și vreau să citesc câteva cuvinte. M-a rugat prietenul meu, Octavian Rădulescu, să citesc despre Franche, care oferă soluții personalizate pentru echiparea cu echipamente incorporabile a oricărui stil de bucătărie, transformând acest spațiu în principala zonă a casei. Inovația, gama variată de produse, calitatea produselor și a serviciilor sunt oferta unică pe care Franche o propune. Sunt oameni deosebiți și îi cunosc pentru că și sunt sponsori la echipa Merg națională eu, de fotbal artiștilor. Poți să-mi pui și mie o vorbă bună, te rog frumos, că trebuie să-mi utilez casa. El deja se uită la emisiune și vei obține toate beneficiile și toate de care ne bucurăm și noi, fotbaliștii echipei naționale de fotbal artiștilor, pentru că toți cei care s-au căsătorit și au avut evenimente și au utilat bucătării, ne-au chemat la grătare cu cele mai tari plite în domeniul Franche. Chiar așa, se gătește cu... și noi, dar de ce nu? Mie mi-a eu am vrut să-i aduc și la noi la emisiune, dar s-au scos conceptul ăla de gătit. Știi că a fost perioada de epidemie și s-a scos perioada conceptul de gătit în timpul emisiunii, că știi că am vrut să facem și noi. Puteți și să Franche... repetăm tot ce s-a întâmplat aici și la un grătar? Da, bineînțeles, la un grătar, la un grătar. De la Franche. Da. Așa și aduce exact. Și da. Putem să repetăm? Cum să nu? Lucrul ăsta? Da, da, da. M-am simțit foarte bine. Sunt minunat când sunt cu tine. Mulțumesc frumos. Să știi că m-am simțit excepțional și deși mă încerc așa o oboseală, așa, eu funcționez bine pe oboseală. Da, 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 da. Am auzit asta de la tine, îți împărtășesc același lucru. Vreau să-i anunț pe toți prietenii mei și invitații care au fost aici că de la 1 septembrie s-a deschis clinica și cei care au cardurile, că au fost toți invitații cadoristiți cu carduri, pot să se prezinte pe splaiul Independenței numărul 202 la parter, să folosiți cardurile pentru analize, că este foarte important să știi cum stai în orice moment al vieții tale și costă destul de mult la o clinică. Am fost mai de mult și costa cam în jur de 60 de milioane un set de analize complete. Într-adevăr. Ei, tu beneficiezi de gratuitate, iar membrii familiei tale 15% fiecare membru. O să-l folosesc reducere. Cu mult drag. Toți membrii familiei noastre. Mulțumesc mult. Așa Adrian. Că poți să spui în emisiunea viitoare, care, deci nu uitați, duminica 19, Star Show sezon nou, poți să spui Adrian Enache are și grijă de familia noastră, din punct de vedere medical. Din punct de vedere medical, într-adevăr. Da. Îți mulțumesc foarte mult pentru invitație. Și eu a fost mulțumesc. O bucurie și timpul s-a scurs așa de repede că nu-mi vine să cred că s-a terminat mica noastră intervenție. Noi am putea să stăm aici să cântăm încă vreo 3-4 ore lejer. Așa, și se pare că și audiența domnii din spatele camerelor se simt la fel de bine ca și noi, ceea ce e o bucurie. Și sunt fericit că sunt colegul tău la Star Show. Și eu, din toată inima, și nu te-aș schimba cu nimeni, să știi. Da, nu da, spun asta doar pentru camere. Vino la live, lui Enache. O să cântăm să îți ajungă. Cu noi e Paul stângă. Distracție dacă vrei. Ia-o pe Diana Matei. Pe Diana Matei și Adrian Enache. Dar și pe taraful Cleante. Au, da, da, sta de parte.
ascultați din două în două săptămâni live-ul lui Enache, vă va impresiona cu fiecare ediție, cu invitații pe măsură.